Bine ați venit, familia Tarot Lovers, și bine ați venit cei noi. Haideți să vedem etalarea săptămânală pentru ascendent, luna, soare, berbec. Ce aveți voi pentru această săptămână? Și bineînțeles, aștept feedback-ul vostru, comentariile voastre în timpul săptămânii pentru a vedea dacă într-adevăr rezonați cu această etalare. 3 de bâte, 9 de spade, regina de cupe, magicianul, regele de bâte și judecata. Din start am să vă spun să nu călătoriți în străinătate săptămâna aceasta pentru că o să întâmpinați niște dificultăți, poate chiar și niște pierderi. Pentru că aveți noul acela de spade. Ia uitați ce vine aici. 7 de spade, regele de spade și 6 de spade. Ei bine, e un fel de a vă spune să nu faceți investiții buruște pe piața de acțiuni, să fiți foarte atenți la tot ceea ce folosiți. Haideți să vedem aici ce vrea să ne spună judecata. S-au întors, justiția, pajul de monede, deci să nu faceți o investiție, ceva de genul care nu știți încă sau poate nu aveți experiența, pentru că aveți și 5 de cupe și vă repeziți cu capul înainte, 2 de spade și regina de monede. Deci, vedeți că e ceva acolo care nu trebuie să o faceți. Dacă eventual sunteți proprietarul magazinului sau a ceea ce faceți voi, a companiei respective, aici magicianul vă spune că trebuie să faceți o schimbare. Da, să căutați o schimbare, să nu vă fie teamă de acea schimbare, echilibru pentru a pune în echilibru compania la care lucrați sau ceva de genul la care ar trebui să schimbați. Nu mergeți pe energia lunii cu 9 de cupe, pentru că asta înseamnă că începeți ceva emoțional, adică ce vă atrage emoțional și nu ceea ce este de fapt corect să faceți cu acest rege de spade. Și împăratul vă spune să fiți foarte atenți. Dacă eventual aveți ceva de făcut și săptămâna aceasta poate este prea mult să faci, dar ți se dă ceva, adică managerul tău, șeful tău îți dă ceva, caută o soluție bună de a o rezolva, pentru că vei avea succes. Judecata, justiția îmi spune că vei avea succes și că în același timp vei învinge de fapt din calea ta toți adversarii. Ce este cu acest 7 de spade, 4 de cupe, 8 de cupe, regina de spade? Dacă cineva încerca să vă înșere, este bine să cereți poate un sfat, poate este ceva legat de cineva care face documente. Poate fi un economist, poate fi un avocat, poate fi un specialist. Diavolul, 10 de cupe, cineva din familie, posibil pentru unii dintre voi să aveți niște dispute în familie, dar este bine să le luați pașnic, pentru că justiția îmi spune să fie în echilibru. Știm că uneori nu se poate, dar e ceva aici care trebuie oprit și trebuie să aveți o putere, să aveți încredere în voi, pentru că veți reuși. Adică totul este cu un suiș, un coborâș, și întotdeauna trebuie să știți că nu numai în relație, dar și în relație de afaceri trebuie să luați niște decizii care să fie bune atât pentru voi cât și pentru partener, atât cât este și în viața personală, dar și în viața de afaceri. Regina, 10 de monede, o oportunitate care vi se ivește această săptămână de a face bani și de a avea succes.
Este foarte bună energia, atenție mare la ceva care nu este bine atât pentru sănătatea voastră, dar și pentru afacerea voastră. 8-ul ăsta de cupe poate fi și pentru sănătatea voastră. 7-le ăla de spade, plus aveți aici diavolul, care poate fi ceva toxic. Deci, pentru unii dintre voi poate fi utilizarea unor substanțe toxice. 10 de cupe înseamnă că sunt în casă, poate la curățenie. Iar 8-ul acesta de cupe este ceva la care trebuie să pleci neapărat pentru că este ceva toxic acolo. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult și mergem mai departe. Ascendent, lună, soare, Taur. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi și încă o dată aștept mesajele voastre, chiar dacă nu este pe moment, în momentul în care se împlinește ceva sau poate unii dintre voi rezonați, până la sfârșitul săptămânii este bine să am un comentariu în care să-mi spuneți da, într-adevăr s-a întâmplat acest lucru sau poate nu rezonez deloc. M-ar bucura enorm să rezonați pentru a încerca să vă ajut. Sau puneți măcar un like și atunci îmi dau seama că da, rezonați. Nu e nicio problemă, pentru că vom vedea câte like-uri ar putea fi pe un videoclip. Haideți să vedem ce avem pentru Taur, ascendent, lună, soare, Taur. Pentru Taur. 7 de spade. Marea preotasă. Pajul de monede. 8 de cupe. 5 de bâte. 7 de monede. 7 de spade. E puțin să fii, poate, să fii îngrijorat de ceva. Vedeți voi 7-le ăla de spade cu 8 de cupe și 5 de bâte, seamănă cu o tranzacție legată de ceva, de o proprietate în care puteți să pierdeți foarte mult. Deci, mare risc aici. Haideți să vedem ce vrea să ne spună mai departe. 9 de monede, asul de spade, regina de cupe, 2 de cupe, magicianul. Aici este extraordinar de bine. Deci aici, fiți atenți, aici obțineți succes. Aici parcă sunt niște bani care au fost așteptați, da? Aici aveți noroc la bani. Deci este un noroc la bani cu noul ăsta de monede și cu magicianul. Este imposibil, a fost ceva care s-a așteptat, dar ai noroc la bani. Și ești mulțumit de ceea ce vei primi. Haideți atunci să vedem acest 7 de spade. Ce vrea să ne spună? A căzut o carte și aici este 5 de monede invers. Deci, nu veți pierde bani. Ce se întâmplă în schimb? Ce este de fapt aici? Regele de monede, 9 de cupe. Printr-un trick anume, voi veți câștiga o sumă de bani și dorința voastră devine realitate pentru că ați știut cum să folosiți acel trick. Deci, pentru unii dintre voi, sincer, luni este una dintre cele mai bune zile pe care le puteți avea. Aici ai sprijin, dar trebuie să te folosești de acel trick. Pentru că 7-le ăla de spade poate fi o energie negativă sau o energie trick, care știi să te folosești de ea. Nu furi, este o informație care vine și trebuie să te folosești de ea. Că dacă nu te folosești tu de ea, se folosesc alții. De ce vă spun că poate fi o informație? Pentru că am aici Marea Preoteasă și este un secret. Judecata. Da, ți se întoarce ceva de la univers. Aveți de 2 ori magicianul. Magicianul și judecata. E ceva care s-a așteptat. Luna, 6 de spade,
pajul de monede și asul de cupe. Foarte interesant, pentru că aici aveți sprijin, în primul rând, iar aici se vor rezolva niște probleme din cariera voastră. Șasele acela de spade este tranziția pe care o faceți, asul de cupe, ceva care revine și poate pentru unii dintre voi poate ați pierdut creativitatea sau ceva la care vă aducea mai multe idei, genul acesta de energie. Ei bine, asul acesta de monede este noua idee a voastră. Și eu v-aș spune vouă să nu acționați dacă nu faceți un plan de bătaie, cum s-ar zice. Magicianul. Nu vreau. Deci, haideți să vedem magicianul și 9 de monede. Magicianul, justiția și 9 de monede, 7 de cupe și nebunul. Wow! Vi se face dreptate, aici este karma, karma bună, vi se întoarce ceva. Iar atunci când realizați că, sau poate v-ați luat gândul de la ceva, în momentul acela vine nebunul, moartea și împărăteasa, vești bune, ceva care transformă total. Moarte, renaștere. Pentru că asta face împărăteasa și împărăteasa poate fi o mașină, poate fi o casă, poate fi orice, poate fi abundență. Împărăteasa este Venus. Aici aveți vești bune. Vă era teamă de ceva, dar aici aveți vești bune. Este imposibil. Ceva se întâmplă aici care vă transformă viața. În plus, aveți un respect anume la locul de muncă și în cariera voastră. Bravo! Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult, o săptămână fericită și prosperă, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Gemeni. Haideți să vedem ce aveți voi aici pentru voi. Ce s-a întors aici este spânzuratul, asul de bâte, steaua, eremitul, regina de cupe și cavalerul de săbii. Iar aici, pajul de săbii. Informații care vin și asta poate fi și energia voastră. Vedeți voi aici este un fel de avea mici probleme la locul de muncă. Atunci când aveți cavalerul de săbii, trebuie să înțelegeți că vocabularul vostru devine tăios. Și este bine să faceți un echilibru, un temperament mai calm. Ce avem aici pentru voi? 4 de cupe, 8 de cupe, de ce avem acest 8 de cupe și din nou spânzăratul? Am să o spun, chiar dacă unora poate nu le place, dar zâmbiți, pentru că uneori omul nu poate fi în continuu harnic. Ei bine, aici evitați amânarea unor sarcini importante, pentru că aveți asul acesta și aveți și steaua, din simplu fapt că vă este lene. Și un fel de, lasă-mă că nu am acum, deci nu pot acum, deci nu-mi vine nimic să fac, nu vreau să fac, e o situație la care pur și simplu le cer la ceilalți, aveți răbdare. Când voi lucrați cu viteza luminii, dar dacă sunteți obosiți, dacă e ceva care vă perturbă, pur și simplu nu dați atenție. Deci acel lucru care nu dați atenție și nu vreți pur și simplu să atingeți ceva, are un singur nume, lene. Toată lumea are așa ceva pentru că obosești. La un moment dat obosești și o faci pentru că chiar nu ai chef de nimic. Asta nu înseamnă că este o notă negativă, dar uneori ne confruntăm cu așa ceva. Este ceva incomod, poate, la locul de muncă, care
pur și simplu nu îți dă voie să faci acest lucru sau vezi că orice faci, dai înapoi și atunci te oprești și spui, știi ceva, astăzi cred că fac o pauză, dacă nu am prea multe de făcut, mâine le fac pe toate, dar astăzi lăsați-mă în pace. Asta va fi la tine aici. În schimb, ce este frumos, aveți regina de cupe, o relație amoroasă. Ați nu vor bani în muncă, dar în relație amoroasă vor câștiga. Da, 6 de cupe, asul de bâte, asul de spade, poate chiar programați ceva. Deci unii dintre voi poate sunteți norocoși în relațiile amoroase. Simplu. 3 de spade, asul de cupe și magicianul. Încercați să faceți ceva frumos. Ce v-am spus eu că voi sunteți norocoși în relația amoroasă? Da, mai ales atunci când am aici magicianul, vi se transformă vorbele în dulceață. În dulceață. Și aveți și pajul de spade. Vedeți, 2 de spade, cavalerul de spade din nou și nebunul. E un fel de... vreau o mică vacanță. Încă ceva, pentru că treiul ăla de spade pe care îl avem, aici pajul, posibil pentru unii dintre voi, colegii voștri, să găsească niște defecte în munca voastră, dar în privința asta, din nou, aveți răbdare, pentru că e normal să greșești ceva, dar este o greșeală minoră. Munca pe care o prestați voi este ceva la care până și mental voi țineți absolut totul în minte. De ce? Păi aveți magicianul, de 2 ori cavalerul de săbii. Aveți o claritate mentală extraordinară. Faptul că e ceva acolo care vrea să vă încurce este din cauza invidiei, pentru că voi țineți minte tot de aia. Poate nu țineți minte ce ați mâncat, dar voi țineți minte tot ce faceți la locul de muncă. Până și dată, oră și când și cum și ce ați dat telefon. Tot. Judecata. Deci nu vă poate da nimeni jos, pentru că chiar dacă ajunge la urechile voastre așa ceva, voi sunteți susținuți. Și pajul de săbii e doar ceva care ei încearcă să găsească, dar nu dați importanță. Mai bine luați o zi liberă pentru nu a avea de face cu ei, lăsați vorbele deoparte, lăsați bârfa lor deoparte, pentru că voi trebuie să vă liniștiți. Faptul că veți întoarce înapoi, voi dacă intrați în ceea ce fac ei, veți găsi greșeli munte. Deci, știind cine sunteți, nu mergeți pe energia lor. Dar să știți că aveți un mare noroc aici. Numai bine, la revedere, o săptămână frumoasă, zâmbiți mai mult și mergem mai departe. Ce avem aici pentru ascendent lună soare? În Rac. Vă reamintesc, cei care rezonați, trimiteți un mesaj, cei care doriți să vizionați și ascendent, și lună, și soare, puteți să faceți o combinație și să luați tot ce este mai bun. 9 de monede, regina de bâte, 8 de monede. E bine, aici are de-a face cu înscrierea la un institut de învățământ superior pentru cei tineri. Fii foarte atent la alegerea materiei și a institutului pe care vreți să o luați. Pajul de monede, judecata, moartea. Wow! Deci, combinația 8 de monede, judecata și moartea, puteți deveni victima unei fraude în ceea ce privește o instituție guvernamentală sau poate chiar o instituție de învățământ. Deci fiți foarte, foarte atenți și mai ales deci după ziua de marți, cum ar veni, deci poate luni și marți, deci fiți foarte atenți. Ce avem aici? 10 de bâte.
va trebui să mai dați și la alții de lucru pentru că țineți prea multe. 3 de monede, 3 de bâte, ați făcut un plan prin care să mergeți într-o călătorie. Poate unii dintre voi chiar veți călători pe distanțe lungi pentru un scop special, pentru că aveți 3 de monede și 3 de bâte. Deci ați planificat. Cu siguranță va fi o experiență extraordinară. Haideți să vedem aici ce vrea să ne spună. Wow! Regele de cupe, 8 de monede și soarele. Ce am spus un pic mai înainte că are de-a face cu guvernul? Deci fiți foarte atenți. Fie este o fraudă în ceea ce privește munca guvernamentală, soarele are de-a face cu administrația și cu guvernul. Deci, mare atenție! E ceva la care nu v-ați așteptat, ceva la care poate chiar n-ați știut sau este un link care de fapt nu este un link guvernamental. Poate are o abreviere. Sau, posibil unii dintre voi să lucrați în munca guvernamentală și să fiți, poate, victima unei fraude. Ce vrea să-mi spună moartea? 5 de spade, 2 de bâte, 5 de cupe și pajul de monede. Deci, încă o dată, fiți foarte atenți. Foarte atenți. Este un risc pe care vi-l luați. 9 de monede. Luna, diavolul, 7 de cupe. O vedeți frauda singuri. Deci învățăm tarot. Ce înseamnă luna? Iluzie. Nu știi cu cine ai de face. Ce înseamnă diavolul? Ceva care este ca o adicție sau ceva care vi se întâmplă rău. 7 de cupe. Nu o vedeți. Deci mare atenție. Deci cei care lucrați în acest timp, chiar vă rog să fiți foarte atenți. Mai bine călătoriți undeva, aveți o experiență grozavă, mai bine părtășiți totul cu familia voastră. Am senzația că este o săptămână foarte bună pentru cei care lucrați pe rețelele sociale, pentru că aveți aici regina de bâte, aveți judecata, dar să nu aveți de-a face ceva care gestionați banii în ceva la care voi mergeți să cumpărați și nu știți despre ce este vorba. Prefer să știu că veți gestiona banii, chiar veți deveni puțin mai zgârciți, dar știți că nu veți face nicio greșeală. Opt de spade, regina de spade și 7 de spade. Vi se arată foarte mult în cărți. Deci, orice lucru pe care îl faceți, vi se spune să cercetați. Tot. Relația între voi este o relație foarte bună, iar atunci când aveți de-a face cu semnarea unor acte ce ține de o afacere în doi, să fiți precauți. Nu precauți, super precauți. Pentru că regina aceea de spade și 7 de spade, cineva trebuie să vadă un adevăr. Cineva trebuie să citească acele documente. Deci, mare atenție. Dacă sunteți departe de această energie, totul este perfect. Deci, eu vă susțin, vă spun să vă gestionați bine banii săptămâna aceasta, mai ales în ceea ce privește afacerile, sau poate chiar unii dintre voi, posibil să aveți tendința să cumpărați ceva scump. Mare atenție că și acel lucru poate fi fraudă. Poate găsiți același lucru la un preț de nimic. Deci, mai bine, zâmbiți mai mult, fiți atenți! Ne auzim! Ascendent lună soare în Leu. Haideți să vedem ce avem pentru voi și cei care rezonați, voi aștepta un comentariu până la sfârșitul acestei săptămâni, dacă vă reîntoarceți, bineînțeles, pe etalare, să vedeți dacă într-adevăr coincide cu ce vi se întâmplă, sau chiar și un like.
Să vedem ce avem pentru voi. 5 de spade, 2 de monede, asul de cupe. Ei bine, în această săptămână cred că veți continua să aveți niște probleme nerezolvate din trecut, din niște chestiuni de afaceri, dar vedeți voi, sunteți entuziasmați de lucrările noi care apar și este favorabil pentru voi pentru că le veți duce la capăt pe toate. Aici vă arătați talentul și abilitatea, doiul acesta de monede. Steaua, îndrăgostiții și 10 de monede. Wow! Perfect! Deci aici este plata voastră. Iar aici avem 3 de cupe, abundență, împăratul, nebunul și pajul de bâte. Sunteți apreciați, respectați, vă faceți treaba. Aș spune că vă faceți munca cu seriozitate. Dominația voastră crește în același timp. Să vedem ce este cu acest 5 de spade. 2 de bâte, 2 de spade, 5 de spade. E simplu, colegii tăi de la serviciu pot fi geloși pe tine și doresc să te enerveze, dar parcă nu le merge. Parcă e o tensiune undeva, dar va trebui să aveți răbdare și să gestionați toate aceste diferențe încet, încet. Nu există altă soluție, vom trece. Pajul de săbii, regina de cupe, norocul este de partea voastră, turnul, 10 de monede, 5 de cupe și succesul. Ia uitați ce v-am spus eu un pic mai înainte, 5-ul ăsta de bâte. Asta este gelozia colegilor. Dar, din nou, atât responsabilitățile, cât și invidia celorlalți le veți gestiona. Aici sunt niște diferențe cu cei care poate v-au ajutat, dar de fapt nu este diferență, deci nu este ceva la care ei v-au ajutat pentru simplu fapt că sunteți prieteni. Nu. Ei v-au ajutat cu scopul că în momentul în care tu vei câștiga ceva, să împarți. De-aia te-au ajutat. Deci a fost cu un scop anume, să zicem. Dar vedeți voi 10-l ăsta de monede, turnul, 5 de cupe, 4 de bâte, nimeni de fapt nu s-a așteptat la succesul pe care îl veți avea. Dar acest succes îl aveți pentru că voi ați depus o muncă cu multă dăruire și seriozitate la locul de muncă. Așa că succesul acela este al vostru. Faptul că a fost o informație dintr-o parte sau alta nu are nicio legătură cu planurile pe care le-ați avut voi. Inspirația este aici. Deci, e un fel de... totul se termină favorabil și este ceva la care a fost foarte sau este foarte important pentru voi, dar și pentru locul în care lucrați. Și cu siguranță starea voastră financiară va fi foarte bună. Numai bine, la revedere, ne auzim. Zâmbiți mai mult! Ascendent, lună, soare în Fecioară. Ce avem aici pentru voi? Aștept mesajele voastre până la sfârșitul săptămânii pentru a vedea dacă rezonați sau poate chiar un like dacă nu doriți să scrieți un comentariu. Să vedem ce avem aici pentru Fecioare. Vor să iasă, dar am senzația că nu sunt cărțile care trebuie să pice și voi aștepta puțin până voi simți că acelea sunt cărțile. Acum s-au întors. Deci, justiția. Wow!
Vi se face dreptate în ceva, dominați de fapt, dominați. Wow! Aici este cu siguranță un câștig financiar. Veți obține mari beneficii din tranzacții financiare pentru că aveți de-a face cu cartea balanței. Tranzacții comerciale, tranzacții financiare, asul de cupe, regina de cupe sunteți voi, judecata și pajul de monede. Wow! 7 de bute, diavolul, 6 de monede, 9 de monede. Ce vrea să vă spun aici? Vrea să vă spună să fiți precauți. Aici este un succes remarcabil. Aici este ceva la care voi munciți. Este interesul vostru pentru a reuși ceva. Aici este, de fapt, distanța pe care voi trebuie să o luați cu noi parteneri de afaceri. Deci, dacă cineva vă propune ceva, departe. Dacă este ceva legat de 7 acesta de bâte, de o greșeală tehnică, ceva la care poate pierdeți oportunitatea din cauza unei greșele tehnice, ei bine, 9 acesta de monede, 3 de monede, este ceva la care se pierde datorită unui fals pe care, sau poate care nu apare chiar la voi. Pentru unii dintre voi veți spune că unii sunt dezamăgiți de felul în care sunteți voi. Dar de ce? Pentru că aici aveți echilibru, Arhanghelul Mihail. Combateți niște lucruri la care vă detașați pur și simplu și parcă nu vă mai atrage, parcă stați deoparte de acele lucruri. În plus, aici sunt niște chestiuni mărunte care vă enervați și ar fi bine să nu le dați prea mare importanță. Voi atât. Trebuie să fiți în gardă pentru voi, nimic altceva. Ce avem aici pentru voi? Haideți să vedem. Justiția, 10 de monede, 6 de monede, 4 de cupe, primiți un dar de bani, 2 de monede care vă scoate din ceva și încercați de foarte mult timp să mențineți un echilibru, voi nu alergați după bani săptămâna aceasta. Cu cât alergați mai mult, cu atât pierdeți mai mult. În momentul în care sunteți detașați, știți că vin de la sine. Deci veți obține beneficii financiare de la sine. 5 de cupe. 4 de bâte. Aici este medierea, poate printr-un prieten, la ceva la care ați fost înțeles greșit, dar succesul pe care îl aveți este datorită muncii pe care o faceți. Turnul. Cavalerul de monede, 5 de monede. Nu mai pierdeți timpul cu nimeni. Asta vrea să vă spună. Nu mai pierdeți timpul cu nimeni. Și am senzația că turnul acesta vă spune că mergeți către un loc anume. Haideți să vedem unde mergeți. 7 de monede, luna, judecata, iarăși judecata. E posibil pentru unii dintre voi să mergeți într-un loc religios sau pentru unii dintre voi folosiți niște metode secrete de meditație. Tantra sau ceva de genul acesta pentru că aveți magicianul. Aveți aici de 2 ori judecata. Asta este trezirea, judecata și magicianul. Deci, cu siguranță, este o revenire, renașterea voastră. Este o perioadă de vindecare. Deci, poate unii dintre voi chiar vizitați locuri religioase săptămâna aceasta. Poate aveți niște experiențe noi.
5 de bâte, regele de bâte. Wow! Cine are de-a face cu un examen competitiv? Puneți mâna pe carte pentru că veți avea un succes remarcabil. Pregătiți-vă pentru examen. Veți avea succes. De ce? Pentru că aveți regele. Dacă știți să fiți acea mică reptilă și să luați toată informația, sunteți extraordinar de buni. Ia uitați aici, carul, diavolul și regina. Aici este adicția de a câștiga. Când ai această adicție de a câștiga, înseamnă că vei face tot posibilul să știi absolut totul pentru a fi pe prima linie. Plus, regina cu această pisicuță neagră, sunteți atașați de ocult. Mergeți către ceva foarte adânc. Aveți niște conexiuni foarte importante. Deci poate că într-o meditație aflați ceva, experimentați ceva, exclusiv vouă. Nu împărtășiți cu nimeni. Nu aveți voie. Zâmbiți mai mult, numai bine, vă urez noroc și mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în balanță. Haideți să vedem ce avem pentru voi și, bineînțeles, aștept mesajele voastre sau un like, cei care rezonați. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru balanțe? Ce trebuie să știți? Avem regele de bâte, foarte activi. Poate unii dintre voi chiar vă simțiți, din punct de vedere fizic, foarte energetic. Asul de săbii, împărăteasa. Nu uitați, împărăteasa este Venus și este guvernatorul vostru, deci cu siguranță va aduce ceva extraordinar de bun aici. 9 de cupe, poate împlinirea unei dorințe, o oportunitate pe care vă oferă. 10 de bâte, se termină ceva greu la care ați muncit, iar aici aveți 6 de bâte, respectul și recunoașterea. 7 de monede și spânzuratul. Haideți să vedem aici ce vrea să ne spună acest 10 de bâte. Ce se încheie aici pentru voi? Am senzația că se încheie ceva și rămâne doar o relație cordială, fie la locul de muncă, fie în relație. Roata. Wow! Posibil să luați o decizie importantă care să vă schimbe viața. Atenție mare atunci când veți lua această decizie, să luați toate posibilitățile, pentru că regele de spade sunteți voi și nu uitați că acea spadă are, sabia, de fapt, are 2 tăișuri. Deci, va trebui să cântăriți, să zicem, toate oportunitățile, toate circumstanțele pe care le aveți, pentru că această decizie importantă pe care o luați este, poate, pentru cariera voastră. Deci, acționați cu înțelepciune. Aici nu trebuie să depinzi de alții. Aici nu trebuie să dai la alții munca ta. Pentru că întotdeauna tu tragi de munca aia. 6 de spade. Pentru unii dintre voi e posibil să călătoriți într-o țară străină. Puterea. 6 de bâte. Soarele. Veți fi foarte serios cu privire la opțiunile de a face niște schimbări în afaceri sau poate munca voastră. Cu siguranță veți avea succes. Soarele este strălucirea voastră, este favorabil pentru voi și mai ales cei care aveți de-a face cu o muncă silnică sau o muncă industrială, pentru că aveți în aceeași linie cu 10-le acesta. Deci este o muncă la care depuneți mult efort. Dar am senzația că faceți niște schimbări în afacere.
Și mulți dintre voi veți fi onorați pentru performanța pe care o aveți la locul de muncă. Soarele asta este aici. Și, bineînțeles, și monetar. Ceva creativ, extraordinar de bun. Aveți cavalerul de săbi, aveți 10 de monede și regele de cupe. Sunteți iubit. Și este foarte important acest lucru, iar aici vă spune să fiți atenți la deciziile pe care le luați pentru a nu scăpa această oportunitate. Cercetați foarte bine, fiți clar mental, pentru că ceva se întâmplă aici și unii dintre voi încă o dată se repetă o călătorie în străinătate. Poate pentru unii nu este neapărat o călătorie în străinătate și poate fi de fapt închiderea unui ciclu sau ceva la care voi doriți să schimbați. Poate chiar mergeți la un nou job, poate luați o decizie să schimbați ceva, dar cu siguranță se va schimba ceva destul de puternic săptămâna aceasta. Aveți împărăteasa, aveți soarele, este extraordinar, 10 de monede, poate cineva chiar vă propune o afacere bună. Veți vedea singuri. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult! Ascendent lună soare în Scorpion. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Aștept, bineînțeles, comentariile voastre, cei care, bineînțeles, rezonați sau poate chiar un like. Ce avem aici? Wow! Asul de săbii. Soarele. Wow! Deci, străluciți după câte se vede, reputația voastră crește, ai deplină încredere în tine aici. 4 de săbii, 3 de bute, cavalerul de monede, judecata. Iar aici aveți 7 de bute. 7 de bute, carul, regele de monede. Am senzația că sunteți recunoscuți și poate că aici apar niște mici divergențe de la adversarii voștri. Este ca și cum cineva vă provoacă. Ce avem aici pentru voi? Haideți să vedem judecata mai întâi. Și 7 la acesta de bâte. O oportunitate care vine, îndrăgostiții. Pentru unii dintre voi, îndrăgostiții cu judecata este de fapt prevenirea în relația voastră sau comportamentul pe care îl aveți față de partenerul vostru. Poate partenerul este un vărsător, ascendent, lună, soare, dar ceva se repară, să-i zicem. Cam târziu, dar a venit. Ce avem aici cu 7 de bâte? Luna, asul de cupe, turnul. Și judecata. Departe de relațiile imorale, una, respectați femeile, pentru că aici aveți luna, respectați femeile, atât din partea feminină cât și din partea masculină, respectați femeile pentru că veți avea ceva puternic aici. Aici nu ține nici de carieră, aici ține pur și simplu de atitudinea voastră în societate. Posibil să vă enerveze cineva, să vă critique, dar este de a vă atrage într-o luptă, da? Ești ca și cum nevoit să intri și decât să ți se ridice tensiunea arterială și să aduni mult în ficat și să ai impresia că vei izbucni, mai bine schimbă locul cu altcineva. Sau încearcă să eviți. Vedeți, asul acesta, atunci când nu vorbiți și dați la o parte sau încercați să evitați, este extraordinar de bine.
Ce avem aici? 2 de monede, voi, regina de cupe, soarele, 4 acesta de săbii. Ei bine, 2 acesta de monede ne arată că încercați să echilibrați. Pentru unii dintre voi poate aveți de-a face cu afaceri legate de import-export, poate aveți de-a face cu ceva ce ține de industria navală, ceva la care vă aduce de fapt și confortul vostru sau poate chiar are de-a face cu o instituție cu colete, să-i zicem. Genul acesta de informație este. Sunteți foarte buni în munca voastră și vă aduce mari beneficii, dar posibil, de ce vedem de 2 ori apă aici, posibil ca acel ceva să fie bazat pe transportul pe apă pentru unii dintre voi. Asul de săbii, vă susțineți un adevăr și posibil pentru unii dintre voi să lucrați pe un plan anume pentru a investi în acel plan. 4 acesta de săbii, gândiți-vă foarte bine pentru că vă aduce ceva, dar vedeți voi 4 de săbii, vă spune că atunci când sunteți foarte încordați și nu aveți nicio idee sau încercați să găsiți să faceți o investiție, 4 de spade vă spune să mergeți într-un loc liniștit. Poate chiar într-un loc religios, poate să faceți o meditație. Numai atunci va veni ideea respectivă de felul în care veți beneficia de acei 10 de monede. Iar dacă eventual turnul acesta și judecata nu este lupta voastră cu cineva, pentru că altcineva a fost criticat, vă rog frumos să evitați să mediați în luptele celorlalți. Ieșiți afară din așa ceva, pentru că nimeni nu vine pentru voi. 4 de cupe și va fi o mare dezamăgire, iar pentru unii dintre voi am senzația că sunteți dezamăgiți de un membru de familie. Magicianul, 3 de spade și Marea Preotasă. E cineva care v-a dezamăgit. Poate fi și un partener sau un ex-partener. Iar aici avem Hierofantul, 3 de cupe. Dacă ieșiți la pensie, veți avea o acumulare de bani. Dacă eventual aveți de câștigat ceva ce ține de la o asigurare sau ceva care vă aduce un beneficiu, poate ați pus niște acte, pentru că aveți și soarele și asul acesta de spade, ceva la care ați cerut poate un ajutor, abia acum vine. Dar să știți că e ceva favorabil aici, 10 acesta de monede. Cine nu se bucură atunci când vine 10 de monede? Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult și ne auzim. Ascendent, lună, soare în Săgetător. Haideți să vedem ce avem pentru Săgetător, ce încearcă să ne spună pentru Săgetător. 4 de bute, soarele, magicianul. Wow! E perfect! Săptămâna aceasta începeți foarte bine, poate chiar vă restabiliți toate relațiile. Este o săptămână în favoarea voastră. Cu siguranță. Poate petreci ceva timp cu partenerul tău. 8 de spade. Ce vă îngrijorează aici? Eu aș zice că vă îngrijorează poate niște cheltuieli, pentru că aveți aici bănuții, sau poate doriți să cumpărați ceva, vedeți, 10 ăsta de monede. Sau chiar niște cheltuieli, exact cum spuneam un pic mai înainte, 5-ul ăsta de monede, pajul de cupe, deci mare atenție ce cumpărați, ce doriți să cumpărați, în ce doriți să investiți, pentru că puteți să-i țineți în buzunar. Ce avem aici pentru voi? 4 de bâte și soarele. Prietenii vă ajută oricând. Asul de monede. Judecata. Vă gândiți la un nou loc de muncă. Știți ce v-aș sfătui eu aici, mai ales cu magicianul? Să nu iei decizii imediate. Orice vrei să faci, lucrează cu discreție și răbdare, pentru că magicianul întotdeauna, dacă țineți minte cărțile ca magicianului, în spate stă o maimuțică. Niciodată nu te aștepți la
ce vrea să facă maimuțica aceea. În schimb, magicianul știe să țină discreție, știe să aibă răbdare și știe când este momentul oportun. Pentru voi, văd că momentele voastre oportune sunt joi și vineri. De ce vă este teamă? 3 de monede, cavalerul de monede și regele de spade. Lucrul în echipă este foarte bun pentru voi și întotdeauna veți ajuta. Dar e ceva aici care nu vă scoate în evidență. Regele acesta de săbii este inocența voastră. Aici vrei să îndeplinești niște sarcini importante. Ești nevoit să le îndeplinești. Pentru unii dintre voi posibil să fie chiar niște examene. 10 de monede. Eremitul, 4 de monede, 6 de săbii, iar aici aveți 2 de cupe din nou. Este bine să petreceți timp mai mult cu partenerul, cei care aveți. Cei care nu aveți, să știți că veți avea posibilitatea să găsiți un partener săptămâna aceasta. Nu vă putem spune că este ceva de viitor, dar este o relație cordială, ceva la început. Ia uitați-vă, exact asta vreau să spun. E o relație care e pe moment pentru unii dintre voi, cei care încercați să aveți o relație. De ce? Se va curăța, să-i zicem, pe parcurs. 7 ăsta de cupe și diavolul poate e o atracție pe moment, dar nu e ceva care să vă dea un viitor. Dar prin persoana respectivă, mare atenție, cei care întâlniți pe cineva și aveți senzația că v-ați îndrăgostit de persoana respectivă sau e ceva la prima vedere, prin această persoană, simplu fapt că deveniți doar prieteni la o cafea, genul acesta, atunci veți întâlni de fapt persoana care trebuie. Deci mare grijă aici. Iar 8 ăsta de monede, cei care se pregătesc de examene. Sunteți supuși unui stres. Faceți meditație, faceți ceva care să vă liniștească. Iar 5 ăsta de monede, pajul de cupe, moartea, vedeți, e ceva nou, dar încă o dată aveți mare grijă la cheltuielile pe care le faceți. E pajul, 8 de cupe. Parcă vă vizitează cineva neașteptat și voi trebuie să cheltuiți niște bani. Deci, iarăși grijă la acest tip de mesaj. Numai bine, la revedere! Voi sunteți extrem de pozitivi, extrem de generoși, deci mare grijă cu generozitatea voastră. Poate nu vi se dau înapoi acei bani sau sub nicio formă nu revin. Zâmbiți mai mult, aveți încredere în voi și mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Capricorn. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Și nu uitați că aștept mesajele voastre, mai ales cei care rezonați. Sau poate chiar un like. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Pentru Capricorn. Ascendent, lună, soare. Wow, un nou început sau poate chiar un plan care vine. 7 de cupe. Cartea săgetătorului. Ar trebui să fii mai răbdător și poate chiar serios. 3 acesta de monede. Cavalerul de bâte și 8 de cupe. Parcă sunteți supărați pe cineva. Poate este pe un superior, genul acesta de energie. 8 de monede. 2 de spade, 10 de monede, teama de a merge de a merge pe o planificare nouă sau un plan nou. Ce vrea să-mi spună acest as de bâte? Ai ceva pozitiv în ce privește viitorul, dar haideți să vedem ce este de fapt.
10 de monede, o investiție care vă stresează, dar am senzația că acea investiție are de-a face cu un bun al familiei. Poate doriți să cumpărați o casă, poate doriți să faceți ceva, dar vă stresează acest lucru și asul acela de spade este un fel de așteptați o veste favorabilă pentru voi. Ce vrea să-mi spună acest 7 de cupe și 5 de spade? Aici este ceva care vă duce în eroare, ceva care nu este clar de fapt. Cinci de spade, echilibru, deci se repetă echilibru, 7 de spade. Eu am senzația că cineva încearcă să afle niște lucruri confidențiale de la voi, pentru simplu fapt că vrea să vă umilească sau pentru că așa le place să dea ceva rău despre voi, pentru că așa va scade imaginea ta. De ce? Judecata? Pentru că dacă ei nu au nimic ce să bârfească sau să ducă mai departe la cineva mai sus, atunci voi veți avea marea surpriză să vă crească salariul. Și ei știu lucrul acesta. Dar o meritați din plin, asta este. Momentul în care ai multă răbdare și dai dovadă de seriozitate, este normal să mergi mai departe. Chiar dacă este un superior ție, știe că în momentul în care ți-ai făcut treaba, trebuie să-și respecte cuvântul pe care l-a dat, să-ți dea fie acea primă sau mărire de salariu. Și de ce nu ar încerca ei să afle ceva? Deci fiți foarte atenți la ce nu trebuie să spuneți de voi. 8 de cupe. Moartea. Se termină ceva care am senzația că ați suferit. Poate fi chiar un loc de muncă, pentru că asul acesta de monede vă propune și un nou loc de muncă. Da, trebuie să luați o decizie, iar aici este succes. Poate unii dintre voi optați către ceva la care vreți să studiați mai mult și atunci vi se deschide drumul către exterior. Iar aici este o oportunitate pe care nu ar trebui să o ratați, iar Marea Preoteasă nu este bine să împărtășiți aceste lucruri cu altcineva. Se simte o presiune din partea superiorilor, deci simt efectiv acea presiune. În momentul în care trăiți sub o presiune, înseamnă că nu sunteți liberi, înseamnă că v-ați acomodat cu acea presiune. Nu v-ați gândit niciodată că de fapt are un efect asupra sănătății voastre? Ce este mai important în viața voastră? Poate este sănătatea, poate are un efect asupra relației conjugale. Ceva are. Nu se poate să nu aibă. Dacă doriți într-adevăr să vă îmbunătățiți acel ceva care vă lipsește, înseamnă că trebuie neapărat să luați o decizie, să se termine ceva. În momentul în care nu luați voi decizia, să știți că o ia universul. Și vine exact în momentul în care trebuie să se termine ceva. Vi se propune, vi se trimite ca mesaj, poate o circumstanță de ceva nou sau poate o sincronicitate cu ceva nou. Deci luați toate posibilitățile pentru că ceva vi se trimite. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult și ne reauzim. Ascendent, lună, soare, vărsător. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Și nu în ultimul rând, cei care rezonați, aștept comentariile voastre sau un like. Ce avem aici pentru voi? A picat o carte și asta este 4 de bâte, 8 de bâte, cavalerul de monede. Am senzația că este legat de niște noutăți pe care le așteptați. Lumea,
3 de monede, justiția. Oh, voi sunteți norocoși, deci obțineți câștiguri monetare neașteptate. Ia uitați-vă aici, neașteptate. Parcă zici că se termină o grijă la ceva. Iar pentru unii dintre voi 10% de monede poate sunt niște probleme legate de o proprietate și acum se rezolvă. Ce avem aici cu 4 acesta de bâte? Regele, cavalerul de cupe, 8 de bâte, deci cu siguranță aveți noutăți. Cei care aveți noutăți cu privire la studiile voastre sunt favorabile, e posibil să aveți posibilitatea să obțineți o bursă la instituția la care mergeți. 4 de cupe, 3 de cupe, 9 de bâte, 8 de spade. Cei care doriți să faceți o călătorie în exterior, eu personal, ceea ce văd aici, nu o faceți. Mai bine nu o faceți. Am senzația că vei fi foarte stresat și nu îți place în momentul acesta călătoria respectivă. Deci chiar dacă îți doreai să o faci, nu îți place. Da, poți să faci o călătorie, să zicem, de 50-100 de kilometri, dar nu o călătorie peste hotare, nu ceva mai mult. Dacă este vorba de vânzarea, cumpărarea unei proprietăți, nu vă grăbiți. Nu vă grăbiți. 8-ul ăsta de spade vă este teamă. 4 de monede, e un blocaj, 7 de cupe, ceva ce nu vedeți, carul, doriți să aveți de fapt un succes, dar nu este favorabil, datorită fricii pe care o aveți. E un fel de te îndoiești de capacitatea ta, reducerea încrederea în tine și atunci nu poți să acționezi. Dacă eventual este pentru a te reangaja undeva, din nou același lucru. Ce vi se oferă? Succes. Ai răbdare. Ai răbdare pentru că un nou început ți se propune aici. Ai mare răbdare. Se va rezolva ceva în care nu numai că 4 acesta, vedeți, de 2 ori se repetă 4 de bâte și 8-ul acesta de bâte. Sunt noutăți de reușită. Ai răbdare, pentru că vor veni aceste noutăți. Cineva vă susține. Este o săptămână favorabilă pentru cei care fie își doresc un loc de muncă permanent, fie sunt legate de o proprietate. Totul este favorabil aici pentru voi. Aveți răbdare. Dați-i puțin răbdare, pentru că până joi sau chiar sâmbătă, totul va fi terminat. E posibil să te confrunți cu ceva, dar vei fi liber până la urmă. 10 de monede și nebunul. Dar cu siguranță veți avea niște câștiguri monetare neașteptate. Mai bine, la revedere, zâmbiți mai mult, mergem mai departe. Ascendent lună soare în Pești. Ce avem pentru voi? Haideți să vedem ce avem pentru voi și nu în ultimul rând aștept mesajele voastre sau poate un like dacă rezonați. Îmi doresc foarte mult să văd dacă rezonați cu aceste citiri. Este un fel de a spune nu-ți dorești ca acea muncă să fie în van, vrei ca ajutorul tău să ajungă undeva și să ajuți oamenii. Pentru că îmi pun intuiția, rugăciunile, pentru a vedea într-adevăr ce să puteți evita și cu ce vă confruntați.
8 de bâte, steaua. Ei bine, aici cred că explorați noi posibilități de locuri la locul de muncă sau un alt loc de muncă. Da, un alt loc de muncă. 9 de monede. Aici este poate un împrumut pentru ceva important, pentru că aveți asul de cupe. Iar aici este roata. Un mare noroc. Pentru unii dintre voi, atunci când este asociat cu asul acesta de cupe, e posibil să vă cumpărați o mașină nouă. Sau unii dintre voi veți face mari progrese în afaceri familiare. Deci cei care aveți o afacere de familie și acum ați luat voi, de ce? Pentru că roata este de fapt moștenirea ta. Și atunci asul acesta îți spune că ai ceva de a face cu cei din trecut, cu moștenirea ta. O afacere ancestrală pe care ai moștenit-o din familie, din tată în fiu, genul acesta de energie. Iar aici justiția este karma, succesul, wow, lumea, împărăteasa. Iar pajul ăsta de spade vă spune să nu vă luați adversarii cu ușurință. Aveți mare grijă la ei. Pentru că e posibil să vă confruntați cu probleme din cauza excesului de încredere pe care o aveți în alții. Iar asul ăsta de monede, vedeți aici, asul de monede are o mangustă care poate să lupte cu un șarpe și să-l mănânce. Are aici un iepure, media, deci mai ales cei care sunteți asociați cu domeniul scrisului, jurnalismului, e posibil să obțineți respect, succes, reputație. Iar pentru unii dintre voi, posibil să vă crească reputația pentru că sunteți în compania unor oameni influenți, pentru că aici aveți și Hierofantul, societatea în care vă aflați, regele de spade, cineva puternic, iar aici aveți împărăteasa, succes, Saturn, cineva galant, imaginea balanței. Deci, cu siguranță aici aveți un succes. Iar pajul acesta de spade l-am lăsat aici pentru a vă reaminti că eventual dacă vă confruntați cu niște probleme, să știți că vin din partea adversarilor. Pentru că în momentul în care voi cunoașteți oameni influenți și ei cunosc la rândul lor. Ce avem aici pentru voi? Din nou roata. Deci, cine se ocupă cu afaceri legate de familie, veți avea un mare succes. Fie sunt afaceri familiale, fie sunt afaceri legate de familie. E superb! Poate este ceva legat de părinții tăi, care de fapt va aduce un mare succes. Sau poate că scap de niște probleme, se vor rezolva niște probleme, niște dispute legale care țin poate de o moștenire. Vei fi nevoit să alergi pentru ele, pentru că ai 8-ul ăsta. 10 de bâte. Se va termina. Este un 10, se termină. Regele de săbii. Ține cont că trebuie să vorbești cu cineva care îți știe munca. Regele de monede. Te transformi în regele de monede. 3 de săbii. Pentru ce este acest 3 de săbii? Regina de monede. Nu te aștepți de la cineva să te dezamăgească. Deci fiți foarte atenți. Iar pentru unii dintre voi să nu vă aruncați furia pe cineva drag din familie pentru simplu fapt
că ați avut o ceartă, o dispută cu cineva. Magicianul, 9 de săbii, frustrarea, stresul pe care îl aveți pentru un nou început, dar totul va fi la locul lui. Echilibrul pe care trebuie să-l faceți este totul să fie din dragoste și să aveți mare grijă să nu răniți pe nimeni în cuvinte. Îndrăgostiții. Încă o dată, este cartea geamănului, este cartea care știe să scrie, jurnalistul din tine. Cei care practicați jurnalismul, aveți un mare succes. Moartea. Cei care utilizați unelte tăioase de fier, aveți grijă. Iar aici soarele. O să aveți un mare succes. Veți avea un mare progres aici. Aveți încredere în voi, numai în voi, în nimeni altcineva. Dar încă o dată, niciodată să nu credeți că aveți puterea să transformați totul și că adversarii nu vă pot ataca. De ce? Am din nou iarăși Cavalerul de săbii. Chiar dacă voi aveți oameni importanți în viața voastră, chiar dacă voi străluciți, nu vă bazați pe ei. Voi trebuie să vă bazați pe voi. Este o etalare superbă. Vă doresc succes! Numai bine, la revedere și zâmbiți mai mult!